Vali Maxim are 27 de ani și este singurul luptător activ de Wing Chun Kung Fu din întreaga lume căruia îi lipsește o mână. Și la această performanță a ajuns cu greu, cu sacrificii, dar mai ales cu multă îndârjire. De la 13 ani de când s-a apucat de sport, Vali își poartă singur de grijă. Din cauza bătăilor primite de la soț, mama și sora lui au plecat de mult, iar tata și-a adus în casă o amantă. De atunci Vali s-a mutat de acasă, a locuit la un coleg de școală și chiar sub cerul liber uneori într-un cort. Dar de arte marțiale nu s-a lăsat. Mi-amintesc în clasa 1 că îmi spălam gulerul la cămașă ca să fiu în rând cu copiii, să se vadă că și cămașa mai curată. La 17 ani viața lui Vali s-a schimbat definitiv. Fiind elev la liceul industrial și ucenic practicant într-o măcelărie, a suferit un accident care l-a nenorocit pe viață. Mi-am prins brațul la o mașină de tocat carne, unde mi-a prins toate degetele. Iar când am scos mâna din mașină și m-am uitat la mână, nu mai aveam palma. De atunci a suferit numeroase amputări ale aceluiași membru, care din cauza infecțiilor i-a fost scurtat puțin câte puțin. După ce mi-am pierdut brațul, a devenit cel mai greu. Nu aveam servici, nu aveam unde să locuiesc, nu mai băga nimeni în seamă. Dragostea pentru artele marțiale l-a ajutat să se simtă din nou un om ca toți ceilalți. A descoperit un stil pe care îl poate practica și fără o mână. Și de atunci a devenit maestru în Wing Chun Kung Fu, instructor cu grad 12. După ce am participat la seminarul și campionatul european la Viena, marele maestru al lumii Leon Tim m-a desemnat ca fiind singurul practicant pe care l-a văzut vreodată în stilul Wing Chun cu o singură mână, și din Europa și țările scandinavice, și așa am reușit să primesc un moral puternic. Maxim Valentin este, dacă pot să mă exprim așa, o legendă vie. Face ce alții poate că n-ar face cu două mâini și ceea ce face cu sufletul. Este recunoscut și este apreciat de toate cluburile din Europa și nu numai. Unui asemenea suflet de luptător, viața i-a rezervat și alte mari greutăți. Pe vremuri, sala lui era plină de copii dornici să învețe să lupte, dar acum doar vreo 6 își mai permit să facă un sport. Pe cei care am văzut că sunt mai săraci, ca și mine, am hotărât să-i primesc gratis, pentru că cei săraci întotdeauna fac performanță, pentru că am văzut și cazul meu și știu că se dăruiesc mai mult. Din pricina asta, Vali se descurcă din ce în ce mai greu cu banii. Primește un ajutor de handicap în valoare de 230 de lei, deși doar la chirie plătește dublu. Tot el cumpără echipamente pentru elevii lui și pentru sală. Ca să poată supraviețui, Vali mai lucrează câteva ore pe zi la un magazin. Visul meu este să am propria mea sală, cât de cât performantă, și acolo mi-aș dori să am cât mai mulți cursanți pe care să-i antrenez, să-și îndeplinească visele. Vali, tu în seara asta ne-ai dat o adevărată lecție de viață. Forța ta, curajul tău de a te lupta cu viața efectiv și de a trece peste orice fel de piedică și de a crede în visurile tale și în credințele tale, și te felicit jos pălăria în fața ta, îți spunem noi toată echipa. Tocmai de aceea te-am invitat în seara aceasta aici. Știu că ești instructor maestru de Kung Fu, ești singurul, ești declarat, da? Cel mai bun luptător din țară și nu numai. Știu însă că mai ai un mare vis. Știu că faci foarte, foarte multe lucruri, dar ai un mare vis. Și am să te rog pe tine să spui despre ce e vorba. Mi-a plăcut întotdeauna sportul extrem și am vrut să tind spre mai mult și am găsit un club montan în Arad și am reușit să urc cei mai mari munți din România, Munții Bucegi, Piatra Craiului, iarna cea mai greu, chiar în această iarnă. Buila Vânturarița, Paradisul României și Prăpăștile, Cheile Chei și așa mai departe. Și visul tău cel mare, am înțeles că e să ajungi pe Kilimanjaro, da? Visul meu este să ajung pe Kilimanjaro, iar visul meu cel mai mare ar fi să ajung singurul român fără mână care urcă Everestul. Noi îți dorim din tot sufletul, un suflet atât de mare și un curaj atât de mare trebuie să reușească. Noi suntem cu sufletul alături de tine și pentru că te apreciem pentru tot ce ai reușit să faci până acum în viața ta. Avem un dar pentru tine. Avem aici un cec în valoare de 3.000 de euro oferit de Fares Orăștie.
Sper că cu acești bani vei reuși să-ți împlinești o parte din visurile tale și mai avem un dar pentru tine, ceaiuri naturale românești, tot de la Fares Orăștie. Acestea sunt darurile pentru tine. Îți dorim din tot sufletul să fii sănătos și să-ți păstrezi puterea și credința în visurile tale. Și eu vreau să mulțumesc pentru sponsorul care s-a gândit la mine și aș vrea acum, în direct, sau de toată România, aș vrea să încurajez tinerii care nu fac sport sau care se droghează, care au alte preocupații, să se apuce de sport și să facă ceva în viață pentru a atinge. Fiecare avem un Everest al nostru, un vis. Așa e, așa e. Și tu ne-ai demonstrat asta cu vârf și îndesat.